Salutare și bine ați venit la un nou vlog. Astăzi vreau să vă arăt campingul Arachis în Dineforie Sud, unde noi am ajuns aseară, ieri, și am zis să vă arăt și vouă cum arată. Aici e campingul. Noi practic am venit de acolo așa până la camping. Este cam 150 de metri de drum neasfaltat, dar e un drum bun, nu e nimic rău. Și acum vă iau cu mine să vă arăt înăuntru. Pe aici e intrarea. Aici sunt locuri de corturi, caravane, adică rulote. La fiecare din asta, la fiecare loc sunt așa niște foișoare. Acolo sunt două containere. Într-unul sunt toaletele, iar într-unul sunt dușurile. Mergem să și arăt acolo. Sunt noi. E curat. Acolo este punctul de, aici este punctul de golit toaleta, de umplut rezervorul cu apă. Aici sunt toaletele. Sunt 4 toalete în total. Așa arată toaletele. Așa arată dușurile. Sunt două dușuri. Este nou, este curat. Patronul de aici este un băiat extraordinar. Am vorbit aseară când am ajuns. Noi inițial am stat aici pe locul ăsta, dar ne-a spus că ne putem muta în cealaltă parte. O să vă arăt exact acum unde ne-am mutat. Aici în față este marea. Este la 2 minute. Este un drum pe acolo, așa, se iese pe aici prin gard și ajungi imediat la mare. Aici este o zonă de stat seara. Aici sunt două șezloange. Aici am mutat noi autorulota. Aici, dacă vă întrebați, avem o gheta dinăuntru, că am avut un accident. Am vărsat niște apă. Aici ne-am pus masa. Ne-am mutat aici din cauza că or să vină și părinții Silviei. Or să vină cu un cort și să avem mai mult loc. Practic toată partea asta de aici. Am zis să avem mai mult loc. Să-și pună și ei cortul. Aici să ne rămână loc să ne facem și noi un grătar. Sau poate tot în partea cealaltă acolo. Da, vedem. Aici sunt copii. Sau doar unul, mai este doar Sara. Și-au mâncat micul dejun. Cum te simți, Sara? Îți place aici? Da. Și cam asta este locul, cam asta este campingul unde am venit. Ne place, e liniște, curățenie.
Suntem foarte aproape de mare, dar mai târziu o să vreau să vă arăt și drumul până la plajă exact. Dar să știți că e aproape. Și are și plajă privată, dacă nu știu exact cât costă, dar am să-l întreb pe proprietar cât costă și o să vă dau și prețurile. Să vă spun și prețurile la final. Știu că pentru autorulote este 35 de lei și pentru fiecare persoană 30 de lei. Pentru copii este gratis. Noi nu trebuie să plătim pentru copii. Pentru cort 30 de lei, dar mai bine am să-l întreb încă o dată că nu vreau să... Nu știu dacă am reținut foarte bine și vreau să vă spun exact, nu să vă mint. Hei, bună! Bună, bună! Doar ce au venit părinții mei. Acum mergem să ne plimbăm. Acum e vânt și am vrut să mergem prin plajă. Cauza la vânt am decis să ieșim pe undeva afară, să-i arătăm și lor locul aici, în Euforie Sud. În Euforie Sud. În Euforie Sud. Euforie Sud. În Euforie Sud. Ok, în Euforie Sud. Da. Da. Mergem să ne plimbăm. Pe vreme arată că o să înceapă cu tunete, fulgere. Deci nu... I-am așteptat pe ei să ajungă, au ajuns pe undeva pe la ora cât? Era 11 jumate, 12. 12, da. Da, au ajuns pe la ora 12. Am plecat la ora 6 de dimineață. Da. Dar vremea nu era așa bună să ieșim la plajă acum. Și atunci preferăm să ieșim un pic pe afară. Da. Poate ne oprim, mâncăm ceva, bem ceva, nu știu. Da. Iar am venit în locul nostru preferat. Să vedem de data asta ce o să mâncăm. De data asta ne-am luat hamsie, care de fapt nu e hamsie. Este Șprot. și niște mici, câțiva cărnați. Uite-l și pe Oli. Am luat o pizza uriașă iar. Un meniu de crispy. Da, crispy e aici. O shawarma și un kebab. S-a făcut seara și acum o să facem și noi un grătar. Haideți să vă arăt grătarul nostru nou. Ne-am cumpărat un grătar nou de la Vulcan. Cam așa arată grătarul. Este un grătar care se strânge, se face flat așa, este foarte mic. Arată așa acum din cauza că în momentul când vine nou trebuie ars pentru vreo 2 ore, recomandă ei să fie ars, care are ceva pe el, nu știu, o vasilină, o grăsime, ceva. După ce îl folosim trebuie dat cu ulei, că altfel ruginește. Dar o să vă spun mai multe despre el după ce am să-l folosesc de câteva ori. Nu știu exact cât e de bun sau... O să vă spun exact cum o să iasă și acum o să vedeți și cum o să arate primul grătar. Ne-am dus la plajă astăzi și m-am ars foarte rău, eu și Babo și el să... Da, eu nu m-am ars chiar așa, adică Da. m-am mai negrit un pic, dar Silvia Da. e arsă bine. Da, și mă doare foarte tare. Da. Măcar copiii au avut costumele de baie cu mânicile lungi și nu s-au ars atât de rău. Da, Oli s-a bronzat așa un pic, a stat un pic fără, dar are pielea tot așa mai diferită și s-a mai negrit, adică nu e roșu caracu. Sunt țânțari. Da. Am folosit până acum un tub de autan, dar mai terminat deja, mai da. avem unul. Da. În seara asta facem un grătar, după cum știți sunt și părinții Silviei aici. Au condus 5 ore jumate ca să ajungă aici, că ei locuiesc în nordul Bulgariei. Locuiesc nu departe de Ruse și mai exact în Sviștov se numește. Unde e Zimnici. Este exact de la Zimnicea, doar treci Dunărea și ai ajuns la ei. Dar o să vă filmăm și de acolo când o să ajungem. Da. Chiar de acolo este și feribot. Dacă vreți vreodată să ajungeți în Bulgaria și e coadă pe la Ruse sau așa, puteți să treceți cu feribotul pe la Zimnicea. E ieftin, cred. 30 de euro. 30 de euro, atât costă? 30, da. Cred că de data trecută ne-a luat 20 de euro. 20? Da, Probabil 20 de euro. Nu vreau să vă mint, dar... da. Verificați pe website. Este un website unde puteți să verificați prețurile. Și acum ne relaxăm și noi un pic. Da. Facem un grătar.
Copiii sunt obosiți deja. S-au jucat în apă. Da, apa și soarele, bine, cred că știți care aveți copii. Da. După ce mergem la plajă și stau ei, se bălăcesc în apă, de nu mai reușim să-i scoatem din apă. Da. După aia, Exact. ce vreau să vă zic, este apa rece față de cum mi-aduc eu aminte, adică are maxim 20 de grade apa și mi se pare rece și nu este lume la mare. Da. Deci am văzut o grămadă de restaurantele sunt goale. Cred că ce am văzut așa să aibă lume sunt autoservirile. Da. Vreo 2 autoserviri, cel puțin aici în Eforie Sud. Am văzut mai tot timpul oameni la autoservire, dar în rest mi se pare... Am fost și în Vama Veche, și Eforie Nord, Eforie Sud și tot nu sunt oamenii. Da, nici în Vama Veche, nu sunt oameni mai pe nicăieri, sincer. Este ciudat, da. E gol. Da. Când căutam campinguri, nu știam dacă venim în România sau mergem în Bulgaria și am pus-o pe maica mea să sune în câteva campinguri din Bulgaria și toți au zis că sunt goale, că nu sunt oamenii nici acolo. Am crezut Da, că... era disponibil peste tot, Da. în schimb Bulgaria s-a scumpit foarte mult, adică Da. noi ne-am uitat pentru un camping cu autorulota noastră, costa undeva la 50 de euro, 55 de euro pe noapte Și un bungalow. și un bungalow, o cameră cu o baie, costa 140 de euro, 150 de euro, ceea ce mi se scump. pare extraordinar de mult. Nu cam scump, mi se pare extraordinar de scump. Aici sunt Știi sigur deja? că mi-a spus că este 30 de lei de persoană. Copiii nu plătesc și noi am luat, faptic, am luat pentru autorulotă, care este 35 de lei autorulota, am mai luat pentru un cort, care este tot 35 de lei. Încă 30 de lei de fiecare persoană, noi suntem 4 adulți. Da. Mi se pare un preț decent, nu mi Da, se da, pare foarte. mult. Și am văzut că proprietarul vine zi de zi aici. Da, proprietarul Face vine zi de curat. zi, e prietenos, Da. face curățenie, Da. Îmi e place ordine, mult de băile asta, sunt tot exact. timpul curate, Tot timpul. sunt 4 toalete și 2 dușuri. Dar n-am avut probleme până acum să zic că nu am găsit loc să Exact. fie Tot timpul este prea ocupat sau... gol acolo, da. Și e o atmosferă așa plăcută, adică nu te deranjează nimeni, toată lumea e cu treaba lui, toată lumea salută. Seara este lumină aici. Da, seara Sunt au aprinse luminile. niște felinare așa de iluminează. Da, când am venit, nu cred că erau 2 mașini sau ceva de genul și acum este plin Păi camping. da, chiar și așa, că uite, asta e alt lucru. Și în campingul ăsta, deci au venit, stau o zi, după care pleacă. Pleacă, da. Stau 2 zile și pleacă, adică, nu știu, parcă nu-și mai face lumea concediu, mai ales în perioada asta, că totuși noi astăzi suntem în data de 28 iulie. Da. Mi se pare că e full sezon, adică ar fi trebuit să fie lume, da, e cam gol, din păcate. Da. Îmi place plaja foarte mult aici, are și plajă privată cu șezlonguri. Este discount pentru cine stă în camping, Da. dar sincer nici nu știu dacă aveți neapărat nevoie, decât dacă vreți neapărat să stați pe șezlong. Da. Este foarte mult loc. Dar e o plajă imensă și e o plajă frumoasă și este ca un golfuleț așa unde intri în apă. Da. Nisipul e foarte fin. Nisipul e fin, da. Da. Nu sunt pietre, cum a fost în Vama Veche, unde se tăia În pomul. Vama Veche pur și simplu nu puteai să intri în apă. Nu puteai să intri în apă. Era și mizerie. Da. Nu ne-a plăcut acolo. Cred că am stat doar o oră și am plecat. Am fugit, de fapt. Da, am stat o oră și exact, făcusem o rezervare pentru camping în Vama Veche, dar am sunat și am anulat rezervarea că Din păcate nu ne-a plăcut acolo. nu n-a fost ok. Nu știu campingul cum era, poate campingul era frumos. Plaja, din păcate, nu a fost cea Da, mai bună. acolo cred că este pentru tineri. Cred că Da. pentru tineri, așa, un cuplu, te duci să te distrezi. Exact, Clar, e da. mult mai bine decât aici, care aici este pentru familie. Da. Am vrut Pentru să zic despre cât timp ne-a luat să ajungem la Lidl de aici. Cred că 7 minute cu mașina. 7 minute. Da. Nu e foarte departe. Și Nu. că să ajungem la locul unde am fost
în ziua trecută, unde ne-am plimbat acolo la, Cât ne ia pe jos, ajungem Da. pe promenadă? da, pe promenadă, cred că ne ia 15 minute să... 10-15 Ajungem minute, acolo, da. da. Mers așa lejer cu Lejer. copiii, Da. 10-15 minute ajungi Da, unde e zona de restaurante, zona de da. să iei, să mănânci, să bei ceva. Astăzi ne-am dus cu părinții mei la restaurantul care v-am arătat, unde am mâncat ciorbă data trecută. Am mâncat ciorbă și azi. Da. Ce Ciorba, părere ai? să vă zic părerea mea despre restaurantul ăla, să nu vă duceți niciodată, e clar. În prima zi, în farfuria lui Oli, era un ciob de la un pahar. Am zis, bă, e ok, se mai întâmplă. Astăzi ne-am dus să mâncăm, pentru că, din nou, ciorba acolo, au o ciorbă cum rar am mâncat, așa Da. bună, ciorba de văcuță în special. Da, exact. Și am zis, băi, trebuie să mergem neapărat, lasă, că atunci a fost o greșeală, dar trebuie să mergem neapărat să mai mâncăm o ciorbă și să mănânce și socrii mei o ciorbă, care, în Bulgaria, ciorba e dulce. Da, da, Ei da, nu exact. acresc ciorba cum e la noi cu borș. Da. Și am vrut să-i duc acolo să mănânce o ciorbă. Ne-am dus să mâncăm ciorbă și am comandat Un meniu pentru Oli. un meniu, da, pentru Oli. A uitat că am comandat și felul 2 cum ar veni. După Noi ne-am aia, mâncat, ne-am terminat ciorba, am Da, așteptat l-am o întrebat. jumătate de oră. da, l-am întrebat pe băiatul ăla, știi, avem și un șnițel. A, da, acum. Și l-a dus la altă masă. După ce l-a dus la altă masă, a venit, ne-a zis, mai durează un pic și ok. În total a durat o oră să ne aducă un șnițel. După ce a durat o oră, la început am comandat o cola și i-am cerut și un pahar cu gheață. Și mi-a adus cola într-o frapieră din aia, dar pahare n-a adus la nimeni. A adus cola în can, nu? Este la sticlă. Ne-a adus o sticlă. cola la sticlă, ne-a pus sticlele Și pe gheață masă în... și gheață într-o frapieră. Da. Asta am zis. Tu ai zis cola într-o frapieră. Și gheață într-o frapieră. Așa. I-am cerut să ne aducă un pahar, dar a uitat. Practic eram doar 5 mese, erau 5 mese maxim. într-un restaurant, Da. adică nu e să zici că era ceva aglomerat. La mare e greu de găsit restaurante bune, din punctul meu de vedere. Da. Dar eu oricum, vă zic sincer că am mâncat în fiecare zi shawarma. Când vin din Anglia, în România, mănânc de fapt ce îmi lipsește. Și shawarma îmi lipsește în Anglia. Găsesc din aia de la Kurdistan, cum se zice? Kurdish. Kurdish, da. Găsesc de la Kurdish shawarma, e ok, îmi place, dar clar prefer gustul nostru de shawarma. Ce mai îmi lipsește? Îmi lipsește baconul românesc, Parizer, parizer, cașcaval, cașcaval, Telemea. pate de ficat, telemea. Da, găsim și acolo, pepene. adică Ai zis cumpărăm pepene? și pepene. Dar da, și carne. Este carnea e o mare diferență. exact, adică, e diferită. în special carnea de porc. Carnea de pui, treacă meargă, nu. Carnea de pui e carne de pui. Dar carnea de porc în România Da. mi se pare de 10 ori mai bun. Și când ne întoarcem acasă, o să facem Trebuie. dietă, nu? Trebuie să intrăm din nou la regim. Eu cred că m-am îngrășat 4-5 kg ca nimic Da. acum. Păi și eu. Dar n-ai Da. ce să faci. Suntem într-o Exact, suntem în vacanță. în vacanță, da. La copiii, când suntem în vacanță, le dăm să mănânce ce le place și ce își doresc. Da. Oli Tot cu din Sara- cauza asta, da. Oli cu Sara sunt fierți pe McDonald's. De data asta am decis să facem grătarul așa. Bobu nu crede că o să meargă, dar eu zic că o să fie bine. Acum o să vă arăt și drumul de la camping până la mare. Haideți să vă arăt așa în față. Aici este Oli, își cară salteaua de plajă. Aici este Sărica. Da, tati. Aici ieșim din camping.
Ieșim prin gard pe acolo, pentru că momentan încă nu a apucat să facă o ieșire. Ce mai vreau să vă spun este că avea o cerere mai mare de camping, să mai vină rulote, camperuri, dar i-a refuzat din cauza că are doar 4 toalete și 2 dușuri. Dragoș, proprietarul, nu vrea să aglomereze, ceea ce e un lucru foarte bun. Mi-a plăcut asta, că n-a vrut să aglomereze și să fie loc suficient pentru toată lumea. La toalete mă refer. Să nu aștepți prea mult până se eliberează o toaletă sau să aștepți prea mult până să faci un duș când te întorci de la plajă și așa mai departe. What, tata? Da, Oli trebuie să fie... Trebuie să ai pe grijă să nu cadă. Aici nu știu dacă vă dați seama pe cameră, dar drumul este înclinat. Oli se grăbește să ajungă la plajă, să intre în apă. Aici pe plajă sunt și niște corturi. Dorm aici oamenii. Oli, ești bine? Bravo! Și aici am intrat deja pe plajă. Este scurt drumul, nu știu, 2 minute. Ia, cât am filmat? Am filmat 4 minute din camping până aici pe plajă. Nu mi se pare mult, mi se pare chiar aproape. Mi se pare chiar aproape față de alte campinguri sau așa, nu știu, poate ar fi și mai aproape, dar... Și așa arată plaja aici. Plaja de acolo cu șezlongurile portocalii este plaja campingului, unde se plătește separat. Dacă vreți șezlonguri, puteți să plătiți separat, iar dacă stați în camping, aveți și o reducere. Noi nu am folosit șezlongurile. Noi am ieșit cu prosopelul. Cam așa arată pe aici pe plajă. Este o plajă frumoasă. Nu au fost alge. Așa că e frumos aici.